canalul meu de YouTube. Astăzi voi face cu voi împreună un slime, fiindcă știu că de mult n-am mai postat vloguri, așa că haideți să-l facem! Sper că se va primi! Deci vom avea nevoie de activator, lipici, ceva cu care să amestecăm și sclipici dacă vom avea nevoie și numai decât un bol. Deci, haideți să începem! Pentru început, vom turna lipiciul în bol. Am turnat lipiciul, acum îl amestecăm și acum vom adăuga și activatorul. Deci să amestecăm. Așa, vom mai pune activator și vom amesteca câteva minute. Până ce se va primi ceva. Deci da, vom mai amesteca puțin și dacă nu se primește, vă voi face o surpriză la sfârșit. Deci, uitați-vă, n-a ieșit aici decât o cășuță, deci... Sper că vouă o să vă iasă când o să încercați, dar să fiu sinceră, mie niciodată nu mi iese. De câte ori am încercat și niciodată nu mi-a ieșit. Mulțumesc, dragilor, de vizionare, dar nu închideți, mai urmează ceva.